cânt ceva? There's no chance for us. It's all decided for us. This world has only one sweet moment set aside for us. Who wants to live forever? Ana și Andrei stau într-o parcare etajată la câteva sute de metri distanță de mall. Andrei fotografiază fumul și mașinile de pompieri. Apoi îi face ei o poză, una cu ea serioasă și una cu ea zâmbind. Ana se întreabă dacă el va fura o mașină și o va duce undeva. Andrei o caută pe Petra. Poate să vadă stația de autobuz unde s-au hotărât să se întâlnească, dar ea nu e acolo. Vrea să o sune, dar se răzgândește. Este teamă că dacă au prins-o, îl vor putea urmări. Își închide telefonul, aruncă simul și își închide telefonul. Acum nu-l mai pot găsi. Psst. Psst. Ai un telefon? Da. Poți să mi-l dai și mie? Ce să facem? În orice caz nu putem să mai stăm aici. Dacă Petra m-a turnat, să fie cu putință. Dacă sub presiunea torturii a recunoscut și m-a turnat. Păi am putea să mergem la mine sau puțin mai sus de aici. Sau am putea să mergem la mine, stau puțin mai sus de aici. Ori să te caute și pe tine. Da, dar nu imediat. Și între timp putem să facem un plan. Ce-a fost cu împușcăturile alea? Cum? Cum ce-a fost cu împușcăturile alea? Petra este la spital. Ultimul lucru pe care și-l amintește este că era în ambulanță, acoperită de sânge și cenușă. Avea mâinile umflate ca niște baloane. Când s-a trezit, baloanele dispăruseră. La fel și mâinile. Acum e la terapie intensivă. Simte că o strânge pielea de pe tot corpul, ca și cum ar fi intrat la apă. Lângă ea stă o fată cu un tub ieșindu-i din gât. Irina nu poate să scoată niciun sunet. E incredibil. Ea poate să-și închidă gura, să se țină de nas și tot poate respira. Se gândește la sandwich-ul pe care l-a mâncat. Trebuie să fi fost ceva în el. Dar ea i-a spus fetei de la cafenea exact ce nu vrea pe el. Ar vrea să ducă la ea să țipe, să urle, să zică ce pizda mă ti faci, nu faci diferența între ingrediente, o să ne vom plângere la poliție. Bineînțeles, nu poate să facă asta. Dar ar putea să-i scrie o scrisoare. Bună! Erai și tu la mall? Nu poți să dai și tu drumul la televizor.